ce facem noi aici? Încercăm să adică nu încercăm, chiar facem o piesă de întăritură între roll cage și caroserie pentru Honda. Ceva de gen. Da? Nu știu cum ar fi în românește, dar în engleză dimple. Deci. Este vorba despre o bucată de tablă de, cred că e 1, tablă de oțel, bineînțeles, de 1,25 sau 1,5, pe care am trasat-o după ce în prealabil am făcut un șablon din hârtie, din carton. E pizza. Da? Cam așa arată. Da? Îl avem trasat deja și mergem la mașina de găurit pentru a face găurile. Avem găurile și trebuie să curățăm baburile. Bun. Urmează scula de unde scula. Avem aici scula 20 de milimetri. O să cer o mână de ajutor. Da? Gata? Dai. Bun, următoarea. O presă veche de vreo 50 de ani sau cine știe cât. Face treaba foarte bine. Și repede. Mai avem una hidraulică care nu ar putea să facă la fel de repede
treaba. Durează. Da, pentru că merge mult mai repede. Și ultima. Urmează o îndoitură aici, la fel ca, hai să vedem cum o facem. Ne-am gândit că omul tot timpul. Bun. Continuăm pe mașină. O să tai în mare la aproximativ 45 de grade fiecare colț. Deci le-am tăiat la 45 aproximativ. Și potrivește foarte bine, chiar.